Când studiem, ne aflăm cu un tiner de Perivoli și ascultați lui Niheama cum a zbraște. Voi duhiți. Ne Perivoli? Veniți românii la un spectacol. Noi tot am vedem Perivoli. Noi vrem un film documentar și vrem să vedem... Noi suntem Suțata armânească din București. Aflăm un tiner, ați jucăm mult mușat la festival și îl întreb. Tine joci de mult, Chiro? Joc de 3 ani, 3 ani. Ai mirachi de joc? Eu joc că am mult mirachi, tora voi țițeți. Și știi și scânță? Ai boații? Nu am boații, ma mi-arșește mult cântice de a noastre. Și cafe? De linchești, cântice de pinto. De pinto, epirotica. Și poți să ne spui, dau zboare de vârcântic? Da zboare de... Un cântic care știi cum acrufiază. Pima. Zice un auș, zice tu câini. Aușatcul este greu, ăla e murgo frata meu. Tu te oasele mi doru și aduchescu că vai mor. Haristo. Și jucați ca fi săptămână? Nu de chi? Ca fi săptămână vă adunați, stați jucați? Ca fi săptămână, ce faci ca? Imeri? Imera? Oși. Vdomada, cum zicem, nu aduchescu doar, nu pot să zic. Știi engleză? Știu. Do you dance every week? Every week, yes. I don't dance every day. No, every day, no. Every week, yes. For this festival, you dance you have preparation 1 week, 2 weeks? We have prepared for about 2 or 3 weeks, 2.5 weeks. But we have danced quite a lot. We didn't dance so much here, but we come here because we like it. Mult una hârsia este un interviu și ți urăm să-i sănătos și să joci cât vrei tine. Știți toți sănătate? Știți geni, streze geni, toți. Adamul e bună.